Și dacă ți-aș spune că tot ce ai nevoie pentru a-ți schimba energia este deja în tine, e suficient să-ți amintești 3 minute pe zi, 3 minute în care lumea se oprește și sufletul tău se trezește. Sacrul nu e departe, e chiar în respirația ta. Trăim amorțiți de grabă. Uităm să simțim, uităm să privim în interior, dar corpul tău, energia ta, sufletul tău așteaptă un semn, doar 3 minute de prezență și totul începe să se transforme. Frecvența ta e o melodie invizibilă care atrage totul. Când vibrezi jos, totul apasă. Când vibrezi sus, totul curge. Și tu îți poți regla acea frecvență prin ceva atât de simplu, respirația. Dar nu orice respirație, una cu intenție divină. Nu e un exercițiu, e o reîntâlnire, o practică zilnică ce te reconectează cu cine ești cu adevărat. Nu trebuie să faci nimic, doar să fii. Și în acea stare de ființare, energia ta se ridică singură. Închide ochii, inspiră lent, simte cum aerul duce lumină în fiecare colț al corpului tău, expiră cu recunoștință și eliberează tot ce nu mai rezonează cu tine. Intri în spațiul tău sacru. În acel spațiu nu există timp liniar. 3 minute pot părea eterne sau suficiente, pentru că atunci când ești pe deplin prezent, sufletul se deschide și lumina curge. Acest moment nu e mic, e profund. Nu fugi de lume, ci te întorci la tine. Și cu cât faci asta mai des, cu atât câmpul tău energetic devine mai puternic. Vibrația ta devine un magnet pentru binecuvântări. Vizualizează o sferă de lumină aurie în pieptul tău. Cu fiecare inspirație se extinde, cu fiecare expirație purifică. Aceasta este lumina ta interioară, vie, inteligentă, sacră. Nu ai nevoie de instrumente exterioare. Tu ești instrumentul, tu ești templul. Și 3 minute pe zi sunt suficiente pentru a aprinde altarul tău interior, pentru că scânteia divină nu s-a stins niciodată. Există o înțelepciune veche în tine și respirația conștientă o trezește. Nu e vorba să gândești mai mult, ci să simți altfel. Și vei simți, dacă te abandonezi fără a aștepta nimic. Poate că ai mai încercat și n-a mers, dar de data asta e diferit. Pentru că acum știi că nu e despre rezultat, ci despre transformarea vibrațională. Energia nu minte. Când ceva se schimbă în interior, totul se schimbă în exterior. 3 minute de prezență și universul se rearanjează. Ești mai puternic decât ți s-a spus. Acesta este timpul tău sacru. Fă-l ritualul tău zilnic, ca o spălare a sufletului, ca o reglare a antenei spirituale. Lumea va continua să se învârtă, dar tu o vei vedea diferit. Cheia este constanța, nu perfecțiunea. 3 minute cu sufletul deschis valorează mai mult decât o oră în neatenție, pentru că intenția ta conștientă aprinde schimbarea. Fă-o cu iubire, nu cu presiune. Dacă azi e haos, întoarce-te la aer. Inspiră ușor, expiră lent. Simte cum energia se înmoaie, cum zgomotul dispare. Ești tu recâștigând controlul din interior. Fiecare respirație e o alegere. O faci din frică sau din încredere? 3 minute pentru a-ți aminti că ești susținut, că tot ce cauți, te caută și el pe tine. Uneori transformarea nu face zgomot. Vine ca o pace pe care nu o poți explica, ca o claritate în mijlocul haosului. Aceasta este alinierea energetică. Nu trebuie să fii într-un templu. Corpul tău este templul. Și oriunde ești tu, poate locui și divinul, dacă îi permiți. Cheia este prezența ta. Există o rețea invizibilă care te leagă de tot. Gândurile tale, emoțiile, cuvintele vibrează în ea și acea rețea răspunde frecvenței tale. 3 minute de vibrație înaltă și totul se reașează. Nu te concentra pe rezultate. Concentrează-te pe ritual. Fă-l cu iubire, fără judecată, fără așteptări. Și vei vedea cum magia se manifestă de la sine. Ești obosit să tot cauți răspunsuri în afară? Poate a venit timpul să te privești înăuntru. Respirația este puntea dintre trup și suflet. Ai curajul să o traversezi, doar 3 minute pe zi. Respiră și vizualizează corpul tău ca un canal de lumină. Ești parte din câmpul cuantic.
Ceea ce îți imaginezi cu credință începe să prindă viață. Ești co-creator împreună cu prezența divină. Nu e vorba să schimbi lumea, ci despre cum o simți. Și dacă tu vibrezi mai sus, tot ce te înconjoară începe să se înalțe. Pentru că tu emiți, tu influențezi. Fă din cele 3 minute o declarație zilnică. Aleg să vibreze în iubire, nu în frică. Aleg să mă aliniez cu lumina și universul îți va răspunde. Poate vei plânge, poate vei zâmbi, poate vei tăcea. Totul e în regulă. Important este să fii prezent și să permiți, pentru că vindecarea e permisiune. Nimeni nu poate respira în locul tău. Nimeni nu-ți poate înălța energia în locul tău. Dar când o faci, lumea simte și începe să te trateze altfel. Nu trebuie să înțelegi totul ca să începi. Doar simte că e momentul. 3 minute și sufletul tău începe să-și amintească puterea. Te întorci acasă. Când respiri cu conștiință, îți activezi scutul de lumină. Nimic dens nu poate pătrunde. Energiile joase ricoșează, iar tu rămâi în pace. Nu e fantezie, e vibrație. Timpul nu mai este o scuză. Cu toții avem 3 minute pe zi. Ce nu avem uneori e conștiință. Dar tu tocmai ai trezit-o. Această practică devine medicină, nu pentru trup, ci pentru suflet. Iar când sufletul se înalță, totul se aliniază. Astăzi este o zi bună pentru a începe, pentru a te opri, a respira și a te întoarce la tine. Nu există moment perfect. Momentul perfect este acum. Simte cum, cu fiecare inspirație, universul intră în tine și cu fiecare expirație, tu te abandonezi lui. Acea schimbare este sacră. E un legământ energetic de iubire. Nu ești singur. De fiecare dată când te conectezi cu interiorul tău, mii de suflete o fac odată cu tine. Există o rețea de conștiințe trezite în creștere, iar tu deja faci parte din ea. Dacă îți este greu să crezi, încearcă totuși. Fă-o ca pe un joc, ca pe un act de încredere tăcută. Apoi observă. Realitatea ta va începe să se miște. Amintește-ți, invizibilul este mai real decât vizibilul și tu ești alcătuit din ambele dimensiuni. Cu doar 3 minute pe zi, poți stăpâni realitatea din suflet. Ești puntea dintre lumi. Nimeni nu are mai multă putere asupra vibrației tale decât tine. Așa că folosește-o cu iubire. Respiră pentru tine, cu tine, în tine. Ești energie în mișcare divină. Celulele tale aud gândurile tale. Câmpul tău se hrănește din intenție. Respirația este mesagerul. Fă-o aliatul tău în fiecare zi. Astăzi poate fi începutul unei versiuni noi a ta. Mai ușoară, mai clară, mai centrată. Și nu ai nevoie de nimic exterior, doar de respirație și 3 minute de dăruire. E posibil să trăiești în pace chiar și în mijlocul haosului. Trebuie doar să faci din calm un obicei. Iar tu deja știi cum să faci asta. Respiră, atât. Și lasă sufletul să conducă. Energia ta este semnătura ta vibrațională. Lasă-o să fie luminoasă, iubitoare, puternică. Și pentru asta, tot ce ai nevoie e reconectarea zilnică cu tine. 3 minute ajung. Restul vine de la sine. Vei descoperi că acele 3 minute se extind, că vei dori să rămâi mai mult, pentru că sufletul începe să vorbească mai clar și vocea lui e de neînlocuit. Nu e o obligație, e un dar pe care ți-l oferi zilnic. Și cu cât îl primești mai des, cu atât vei dori să dăruiești mai multă lumină. Totul pornește de la tine. Poți practica oriunde, acasă, la serviciu, în parc. Nu contează locul dacă intenția ta este reală. Divinul nu are locații, are vibrație. Cuvintele devin inutile când inima este deschisă. Și în acele 3 minute nu trebuie să spui nimic, doar să fii, doar să simți, doar să permiți. Și e suficient pentru a vindeca. Adevărata trezire nu e zgomotoasă, e subtilă, blândă, puternică și tu deja mergi spre ea, pas cu pas, respirație cu respirație. Nu te opri dacă într-o zi uiți să practici. Revino când simți chemarea. Sufletul nu judecă, doar așteaptă.
și e mereu fericit să te vadă întorcându-te. Fă din respirația ta o ceremonie zilnică, un moment de comuniune cu sacralul din tine și vei vedea cum totul se schimbă, fără efort, pentru că ceea ce e înalt nu se impune, se revelează. Ești parte din ceva mai mare și fiecare respirație îți confirmă asta. Aparții, contezi, ești lumină, iar practica ta zilnică amintește lumii cine ești. Dacă ai ajuns până aici, ai început deja. Sufletul tău a auzit chemarea și de acum totul va fi diferit, pentru că energia ta s-a trezit. Rămâi cu mine în această călătorie. Fiecare video, fiecare cuvânt, fiecare respirație sunt pentru tine, pentru că dacă tu îți ridici lumina, toți ne luminăm puțin mai mult. Ne vedem în următorul moment sacru.